Băi, bine ați revenit la un nou episod. Sper că mă auziți. O să jucăm Zombies Royal. E primul episod pe canal. Zombies Royal. E primul episod. Sper să vă placă. De pe canalul Andrei Gorgan. Puteți să vă abonați, să apăsați pe like sau dislike, cum vreți. Și să apăsați pe clopoțel pentru a primi toate, să vă activați clopoțelul ca să vă primiți primiți de la, să înțelegeți, cred că știu. Mă încurc puțin, știu, unii știu că mai am un canal, nu știu dacă ați abonat câțiva, nu mă uită deloc. Asta e canalul celălalt. O să intru pe el acum. Abonament. Puteți să vă abonați la canal, la astea la care m-am uitat, cred, sau nu, recent. Și asta, și asta. Nu știam că am pus-o pe asta. E bine. Și, ca să știți, Ne v-am regăsit la un nou episod. Vă rog din tot sufletul să vă uitați numai la facecam. și asta e tot de la mine. Andrei Barosan e canalul. Bine, haide să filmăm. Și asta e canalul de aici. Bum. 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 Bun, hai să jucăm. Vreau să joc pe Superpower. E un joc nou și am Ia să vedem. Hai, filmă. Cred că facem timp. Ce ori? Vreau să fiu serios, n-am la niciun. Bă, da ce cum ar fi? Nu joc aici, mai bine joc solo. De fapt, că asta a fost și primul episod, că e prima dată pe canalul ăsta, am emoții, primul canal. Bine, ăsta, 5. What? Bine, cam atât și cu acest episod, ne vom vedea data viitoare.